Salutare tuturor! Acesta este continuarea videoclipului lui cu Brawl Stars. Partea 3. Se mai întâmplă că nu are spațiu, în fine, probleme. Și... da. Apropo, am în 5 zile să adaug sprut. Nu știu, eu îi zic sprut. Poate interesant și extraordinar. Da, adică aruncă destul de tare. Wow, zici că e bounty. Ce? Eu aștept. Bun, nu o trebuie să wow. Stai, dar dacă o dau cu așa. A, se duci înapoi, uite. Și că nu... Apropo, fac partenerului meu de curând, i-a picat Penny și Jackie. Deci, felicitații! Bun! Și ce jucăm, domnule Nicu? Hai showdown. E deja showdown pus. Da. Scudare. Pentru că doresc să încerc pe Jackie. Pentru că prima dată joc cu Jackie. Felicitări! Adică Dați voi like! Dați voi like! Dați subscribe. Bun! Oh, shit! Top, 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 top. Da, eu nu am pe Jack pentru că... s-a întâmplat. Am văd pierd. Nu nimic. Fud, te rog, eu fud. Păi scris de ei, doar un... cum era? 7. Nu știu. Are și Gogu. Nu ce cred. Revin imediat. Bun, am revenit. Hai să continuăm să jucăm cu Nicu. Deci, Nicu, ce... brălă de înțelegi. Eu am să-mi aleg gen. Ia ascultați. Știu, deja încep să te saturi. Da. Dacă asculti asta 24 de ore, îți promit că vei avea cea mai grozavă terapie. Am așa. Deci tu ai spart mai repede ca mine, șmecherule. Mă ocup eu. Păcat de Mr. P. Băi.
Boi, doamne. Dă-mă aici. Și mai bubuie. Bun. Chiar nu știu ce să mă duc. Bun, hai pe. Apropo, mai am și două canale secundare. Și pe unul, de pildă, fac un opening. Pe moment am 70 de brawl box-uri și cam 8 box-uri. Și poate o să fac și un videoclip dacă vor strângi de pildă 10 like.